scuzați că s-a terminat acel episod așa de brusc, dar mi s-a oprit filmarea și am ajuns în momentul în care v-am zis că am câștigat-o pe Tara. Este ceva uimitor. Ultima mitică care mai lipsește și ne lipsesc doar legendarele. Wow! Și uitați ce îmi mai lipsește. Mai lipsesc 2 star power pe Brock, 1 star power pe Poco. Stați puțin să nu mă mai chinui, să vă arăt. 2 gadget-uri pe Mortis, deja sunt 5 lucruri și un gadget pe el primul. Gata, 6 lucruri mai lipsesc și gata. Și gadget-ul pe Max 7. Oleu. Și după cum vedeți, este aici un nou bug cu el cu 8-bit. Și vom face un episod aparte cu el. Deci nu vă cred, mi-a picat Tara. De când te-am așteptat, Tara? Sau toate miticile de când le-am așteptat. Ce sunt de fericit, wow! Cum îmi mai lipsesc doar aceste 4. Aceste 4 iconuri și aceste 2 când le voi face level 100 și 120. Restul tot am. După cum vedeți, l-am făcut pe Surge. Uitați unde este Surge. Mostrofis. Surge l-am făcut aici. Și după cum vedeți, astăzi este harta Treasure Hunt. Pe harta aceasta este foarte OP Surge. Dar vom juca și cu Tara. Sunt 2 brawlerii care dau prin mai multe cutii. Dar și Surge dă multișor damage și tot este OP. Serios? Bine ai făcut să-l omor, că mai bine vreau să juc solo, că nu-mi place mie la duo să joc. Ar fi interesant că la locul 5 când ai 0 trofei să-ți dea minus în trofeu. Să ai cu minus. Aș vrea pe viitor să bage cu minus trofee. Pe viitor să bage și Clan Wars-ul. Și ne îndreptăm spre Miljoc să dăm damage. Tara la Power 1 are viață cât are și Gale. Eu mă uitasem la Leoaica Fioroasă, o avea pe Tara, se juca și pe Max și eu nu-i aveam. Ea nu are pe Mr. P și pe Mortis. Am avut noroc ca Mr. P să fie a 2 sau 3-a mea mitică. Stați puțin. Hai! Nu te cred. Stați puțin să mă uit. Eu puțin am uitat miticile. Da, a fost a 3-a mea mitică. Hai să dăm și un meci de Brawl Ball. Să vedem cât de bună este. Acum știu că am și eu toate miticile și pot să mă bucur. Să mă laud și eu. Acum doar îmi lipsesc legendarele, wow. Și va trebui să deschid o grămadă box-uri. Serios, mi-am dat degeaba ultimata? Nu, eu i-am omorât. Vom mai da încă un meci. Deci vom încheia și noi episodul. Vrem să câștigăm.
Dar la trofeile acestea ar trebui să câștigăm. Majoritatea brawlerilor sunt buni sau chiar toți brawlerii sunt buni la power mare. La power mic ei nu sunt buni. Că dau puțin damage și nu poți să te joci foarte bine cu ei. Când am dus eu pe Gale la 460 ceva de 65 de trofei și nu am mai putut să-l cresc. Și cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost SGamer și ne vom revedea pe data viitoare.